auziseți, ați auzit în acești ani de zile de eroarea judiciară în cazul Marcel Țundrea? Normal, că în toți anii ăștia m-au interesat toate cazurile deosebite și cazul Țundrea întotdeauna a fost preferatul meu. A spus cuiva, eu sunt al doilea Marcel Țundrea? Eu nu pot să fiu al doilea Marcel Țundrea și nu o să fiu niciodată un al doilea Marcel Țundrea. Pentru că cazul ăsta e de departe, dar de departe, de 1000 de ori mai spectaculos din toate punctele de vedere. Cazul dumneavoastră. Exact. Haideți să vorbim despre el. Ce s-a întâmplat? Cum începe povestea dramei și suferinței dumneavoastră? Începe de la Oradea. Iertați-mă, înainte de asta, spuneți-mi cu ce vă ocupați în momentul în care începe toată povestea. Aveam o societate comercială, mă ocupam de diferite afaceri. Și ați plecat la Oradea împreună cu doi prieteni? Da, am plecat la Oradea împreună cu doi prieteni. Bine, eram plecat de acasă de vreo săptămână din Sfântul Gheorghe. Stătusem vreo 2 zile prin Poreana Brașov, vreo 3 zile pe la Râmnicu Vâlcea. Și am ajuns la Oradea și am încercat acolo să vorbesc, să iau legătura cu niște amici. Spre seară, în ziua respectivă, după ce ne-am plimbat mai mult prin oraș, spre seară, cei doi colegii ai mei de drum s-au gândit să facă rost de bani, pentru că, într-adevăr, rămăsesem cumva cu vreo 10.000 de lei, care însemnau la vremea respectivă 15 litri de benzină și vreo 15 litri de benzină mai aveam în rezervă. Am încercat să-i conving să stea liniștit, să nu plece nicăieri, pentru că nu are rost. A doua zi, oricum, se rezolva problema. Le-am spus clar, dacă e nevoie, dormim și în mașină, pentru că hotelurile și restaurantele costă și se poate întâmpla. Și nu era ca pe vremea asta să dai un telefon și imediat rezolvai problema. Ei au insistat să plece de la mașină, au plecat și am aflat, după ce s-au întors la vreo... Deci au plecat, cred că în jurul orei 10 seara, 9, jumătate, 10, cam așa, și s-au întors pe la 2-3 dimineața, uzi, puțin speriați, și au povestit între ei mașina că au încercat să tâlhărească un taximetrist pe o stradă din Oradea. Pe undeva nu-mi venea să cred că ar fi fost în stare de chestia asta, le-am și zis că nu mă interesează ce au făcut. A doua zi am făcut eu rost de bani, am plecat din oraș. Deci am plecat liniștit în sensul în care știam că nu am făcut absolut nimic. Peste vreo lună și jumătate am fost din nou în Oradea cu cel care îmi conducea mașina și cu încă doi cunoscuți, unul din Sfântul Gheorghe și unul din Brașov. Colegul meu s-a lăudat la cei doi și le-a spus celor doi cât de tentativa de tâlhărie făcută asupra taximetristului și le-a spus că, uite, domnule, Mihai n-a avut curajul să meargă cu mine. Ok, a avut o discuție după aceea de față cu mine, respectiv au explicat clar că eu nu fac așa ceva, deci n-are dreptate că mă acuză pe mine că n-aș fi avut curajul să merg cu el. Și în final, pe 11 ianuarie, deci chestia asta s-a întâmplat în 31 octombrie 95 și în 11 ianuarie 96 m-am trezit arestat în Brașov, luat pe sus, dus la Oradea. Și acolo, în prima fază, am fost acuzat de complicitate la tentativă de omor deosebit de grav și tentativă de tâlhărie. Deci tentativa asta de tâlhărie au transformat-o cumva în tentativă de omor deosebit de grav, să sune mai spectaculos. S-au dat declarații exact cum s-a întâmplat. Au fost și cei doi martori care spuneau că respectivul mi-a reproșat mie că n-am avut curajul să merg cu ei. După vreo săptămână au început cumva amenințările din partea anchetatorilor să dau declarații că i-am auzit pe cei doi vorbind de doi taximetriști și nu de unul singur. Eu timp de 3 săptămâni aproape cât am stat din momentul în care am fost arestat, habar n-am avut că pe strada respectivă unde cei doi au încercat să tâlhărească un taximetrist, a mai fost găsit un taximetrist ucis. Și au început bătăile, mi s-a promis că dacă nu spun că i-am auzit pe cei doi, vorbind de doi taximetriști, de unul singur, o să-mi pară rău. N-am știut aproximativ o lună de zile cam ce s-a întâmplat cu adevărat. În final, fără nicio probă, fără absolut nimic, sunt trimis în judecată. Încerc să scurtez un pic pentru că e important.
Important e de asemenea că pe timpul anchetei nu mi s-a permis să am relații strict confidențiale cu apărătorul. Deși cât a durat ancheta și cât am fost ținut în arest 8 luni de zile, eu n-am avut voie să vorbesc strict confidențial cu avocatul meu. Am fost trimis în judecată pentru omor, pentru tâlhărie și pentru instigare la tentativa de tâlhărie a celor doi și pentru deținere de spray lacrimogen. La tribunalul Bihor au început, de fapt nu abuzuri din partea judecătorului. S-a văzut clar de la început că judecătorul Popa Adrian nu are nici cea mai mică intenție să facă dreptate, să conducă un proces corect. L-am recuzat de mai multe ori, bineînțeles cererea mea a fost respinsă și la un moment dat, pentru că tot presa tot scria despre mine, că aș fi criminal, că aș fi în toate felurile posibile, m-am luat de niște ziariști care erau în sală. Și le-am reproșat că scriu tot felul de articole în presă fără să vorbească și cu mine, pentru că așa mi se pare normal. Acei ziariști au încercat să vină la mine la penitenciar și atunci Popa Adrian, probabil la un telefon dat de procuror, s-a apucat și a luat o hotărâre incredibilă și probabil chiar și pentru Congo, nu pentru România, și nu într-o ședință publică, undeva între două ședințe, și a hotărât domnul judecător ca să ne interzică să luăm legătura cu presa, cu poliția și între noi. Dar noi trei eram ținuți în aceeași box de fiecare dată la instanță, ore întregi. Pe domnul judecător îl interesa ca eu să nu am acces la presă. O hotărâre anticonstituțională și s-a demonstrat că a fost ilegală când s-a judecat la Curtea de Apel. În toată perioada asta, cât a fost, din momentul în care am fost arestat și până în momentul în care mi s-a ridicat interdicția asta dată de Tribunalul Bihor, eu n-aveam voie în cameră cu hârtie, cu pix, dacă vreau să scriu mi s-aduceau 10 coli, trebuia să dau înapoi 10 coli, plicurile le dădeam deschise, le primeam înapoi deschise, deci totul s-a rezumat la o cenzură totală. Și cu toate acestea, bine, s-a judecat în fondul cauzei pe 1 iunie 1998. Eu am spus judecătorului că nu pot să asist la un asemenea circ și am cerut să-mi permită să plec din sală. Mi-a explicat că nu se poate pentru că eram arestat, am insistat și până la urmă mi-a permis să plec din sală și în încheierea de ședință s-a trecut faptul că mi s-a permis să plec din sală deoarece nu eram pregătit să mă apăr și să nu provoc scandal. Și ca să nu provoc scandal. În fine, s-a amânat pronunțarea cu o săptămână și pe 8 iunie 98 m-am trezit cu condamnarea de 25 de ani închisoare. La vreo două luni de zile după decizie, eu totuși mi-am ținut în secret un jurnal. Și la vreo două luni de zile după condamnare, am reușit să trimit jurnalul ăsta în oraș. A fost preluat de o ziaristă de la Jurnalul Bihorean din Oradea, era și corespondentă de presă la evenimentul zilei. Se numește Olivia Ster. Probabil că ați auzit de ea. Și domnișoara de atunci, Olivia Ster, a avut curajul să scrie primul articol în presă în favoarea mea. Și de fapt nu în favoarea mea, să fie un articol corect și cinstit. Din momentul acela, acesta este articolul, da? Nu. Articolul este jurnalul unui condamnat. Haideți că l-am eu aici. Da. Iată, acesta este articolul în exclusivitate, jurnalul unui condamnat. Este semnat, așa cum spunea domnul moldoveanu de Olivia Ster. Tânărul condamnat pentru uciderea taximetristului de la Confort a fost bătut de anchetatori pentru a-și recunoaște fapta. Și aici se dă un fragment din jurnalul dumneavoastră. Ia să vedem că este în videoul. Cel care ajunge să citească aceste rânduri, aș dori să-l rog să se gândească că oricare dintre noi are datoria morală de a nu lăsa ca răul să se ridice mai presus decât binele. În condițiile în care justiția română nu diferă cu absolut nimic față de Inchiziția de acum 600 de ani, orice om, în orice moment, se poate afla în situația în care mă aflu eu. 24 august 1998. Luăm o scurtă pauză acum și continuăm povestea dumneavoastră. Înainte de pauză, s-a găsit arma crimei? Nu. Care a fost proba
folosită împotriva dumneavoastră? S-a spus că s-ar fi găsit în buzunarul drept al unei geci de ale mele o pată de sânge. La expertiza medicală s-a demonstrat, de fapt la expertiza medico-legală s-a stabilit că din cauza materialului insuficient, fiind o pată infimă, nu s-a putut stabili apartenența la grupă și specie, nici măcar dacă e sânge omenesc. Totuși, instanța a reținut la tribunal cumva că sângele ar fi fost al mortului, dar din cauza spălării nu s-a putut stabili apartenența la grupă și specie. Dar același judecător... Dar dumneavoastră nu vă puteți tăia la un deget și să fie băgat mâna în buzunar? N-am voie. Asta este singura probă administrată și faptul că nu știu cine a spus că a auzit o discuție între dumneavoastră, că erau doi taximetriști? Nu. Știți care e problema de fapt în cazul ăsta? Toate probele administrate de parchet demonstrează că noi nu putem fi autorii faptei. Eu dacă spun că sunt autorul faptei, probele administrate de parchet demonstrează că nu pot fi. Închipuiți-vă că s-au găsit amprente cu sângele mortului, deci mânjituri cu sângele mortului. Mâna plină cu sângele mortului pusă pe mașina mortului. S-au prelevat 4 amprente de acolo. Nu sunt ale niciunea dintre noi și nici ale victimei. Parchetul a susținut că acele amprente n-au putut fi valorificate. Dar în schimb s-au putut compara cu ale mortului și s-a demonstrat că nu sunt. Iar în cazul nostru, parchetul a omis să treacă în dosar faptul că acele amprente nu erau ale noastre. S-au găsit urme de încălțăminte care nu sunt ale noastre. S-au găsit fire de păr, mucuri de țigări care nu sunt ale noastre. Cel care a lovit, eu spun că e stângaci, eu sunt dreptaci. Și mai mult, parchetul vine cu 4 martori cu care demonstrează că la ora la care mortul, victima, ar fi trebuit să fie moartă de cel puțin 45 de minute, o oră, ea era în viață. Vedeți când vă spun de dosar falsificat? Dacă nu exista această mizerie ordinară, domnul Moldoveanu nu ajungea în instanță. Luăm o scurtă pauză. Rămâneți cu noi. Nu se... În această seară și nu numai, și în seriile următoare. Postul nostru de televiziune, emisiunea Sinteza în zile, ne vom ocupa de marile și micile, aparent, erori judiciare. Nu există mici erori judiciare, pentru că dacă cineva în această lume este privat de libertate pentru un minut, două, trei, o oră, ani de zile, este ceva absolut impardonabil. Și cei care procedează în această manieră trebuie să plătească. În ultimele zile și de când a intrat în mod special acest promo de astăzi cu marile erori judiciare pentru această seară, am primit nenumărate mesaje din partea dumneavoastră, persoane care s-au întâlnit cu justiția în împrejurări cumplite de multe ori sau absolut neașteptate de alte ori, dar care au avut o derulare nedreaptă pentru aceste persoane. Le mulțumesc tuturor și vă invit și în această seară să-mi scrieți toate persoanele care vreți să comunicați despre nedreptățile care v-au fost făcute. Că e vorba de justiția din România, că e vorba de anchetatori, că e vorba de procurori, că e vorba de polițiști, că e vorba de medici uneori. Eu iubesc medicii, dar în momentul în care există probleme de malpraxis, sunt persoane nenorocite pentru că cineva este incompetent sau pur și simplu greșește pentru alte motive și astea trebuie cunoscute, indiferent de zonă. Scrieți-mi în această seară, de exemplu, pe Facebook sau pe adresa mea de mail, spuneți-mi și voi încerca să fac aceste probleme publice. Intrați pe adresa de Facebook, poate colegii mei vor afișa pe ecran, este... cu numele meu sau Sinteza Zilei, Mihai Gâdea, jurnalist sau Sinteza Zilei, aștept cazurile acestea pentru a putea să vă ajutăm ca opinia publică să cunoască aceste fapte și poate în felul acesta să facă dreptate. Domnul Mihai Moldoveanu, v-am întrerupt și spuneați că poate ce era cel mai important nu ați spus. Înainte de a spune ceea ce considerați că este cel mai important, vorbeam înainte de această pauză despre lipsa probelor și despre faptul că, dimpotrivă, probele administrate erau în favoarea dumneavoastră. Cum vă explicați totuși că în aceste condiții ați fost condamnat la 25 de ani, cu toate că instanța anterioară vă achitase? Cum vă explicați acest lucru? Păi, e destul de simplu de explicat.
Așa cum am mai spus, după ce tribunalul m-a condamnat la 25 de ani de închisoare, am făcut apel și m-am adresat curții de apel Oradea. Acolo, spre norocul meu, am întâlnit un complet de judecată și un președinte de complet, cum n-am mai văzut nicăieri în țara asta timp de 15 ani, de când m-am judecat la curtea de apel. E vorba despre domnul judecător Groza Gheorghe. Dânsul mi-a spus la primul termen de judecată că noi am cerut cumva, am vrut să facem cerere de strămutare a procesului la altă curte de apel din țară și dânsul mi-a zis să stau liniștit că se poate face proces dreptate și la Oradea. Mi-a dat citată din dosarul meu, dovedindu-mi că e foarte bine pregătit și că cunoaște dosarul chiar de la primul termen. Mi-a ridicat interdicția de a lua legătura cu presa, pentru că era anticonstituțională. Și am mai ridicat trei probleme care oricum i-a lăsat mască pe toți cei din sală. La vremea respectivă, procurorul acuzator stătea la masa în capătul mesei judecătorilor. Nu avea măsuța lui separat. Și în timp ce vorbea domnul Groza, procuroarea acuzatoare, care era procuroarea de ședință, se tot strâmba. Tot. Și domnul președinte, domnul Groza a spus în felul următor. Da, dispun continuarea cercetării judecătorești, dar înainte am trei probleme. 1. Doamna procurare, chiar dacă stați lângă mine aici la masă, să nu uitați că eu sunt șeful. Mie nu-mi vorbiți și nu vă strâmbați decât când vă dau eu voie. Am rămas șocați toți în sala, inclusiv avocații. Eu n-am văzut judecător care să-i atragă atenția procurorului în felul ăsta, așa, atât de dur. Între timp mai sunt câțiva. Da, bine, am mai întâlnit de-a lungul timpului judecători corecți și cu coloana vertebrală, dar Groza Gheorghe a întrecut orice măsură. A doua chestiune pe care a zis-o. I-a zis, 2. Chiar dacă stați la masă lângă mine, nu aveți mai multe drepturi decât domnul Moldoveanu care e în box. Și 3. Ați făcut dosarul, judecăm cauza după dosarul făcut de dumneavoastră, de parchet. Mie nu veniți cu vrăjel, nu dați în avioane și SF-uri, ați făcut dosarul judecând după el. Și au urmat 10 termene de judecată în care a fost administrate probă cu probă, s-au luat declarațiile, au fost audiați martorii. Și după 10 termene, domnul președinte Groza a fost pentru achitarea mea, colegul dânsului, amândoi fuseseră colegi cu ani în urmă cu Popa Adrian, cu judecătorul de la tribunal, a fost împotriva, a avut opinie separată. O opinie separată de tot râsul, dar nu contează. Important cert este că a fost achitat. Da, s-a format complet de divergență, a venit a treia judecătoare și a fost tot pentru achitarea noastră. Am fost eliberat, eu am fost achitat pentru omor, tâlhărie, instigare la tentativă de tâlhărie și am fost lăsat la un an și jumătate pentru deținere de spray lacrimogen. Și am fost eliberat pentru că mi-a executat... La vremea respectivă spray lacrimogen... Era spray lacrimogen totuși. Astăzi spray lacrimogen se cumpără din magazine, nu? Și eu încă sunt condamnat pentru el. Și probabil am șanse să fiu din nou. De ce spuneți că aveți șanse? Aveți o decizie CEDO care spune, din ceea ce eu am citit, poate ne citiți dumneavoastră, ca să... Ce spune de fapt, ca să nu interpreteze? Ce spune decizia CEDO? Decizia CEDO spune că mi s-a încălcat dreptul la un proces echitabil pe articolul 6, paragraful 1, pentru că n-am fost audiat și nu s-au administrat probe și articolul 6, paragraful 3, lipsă de apărare. Eu, de fapt, n-am avut avocat nici măcar din oficiu la Curtea Supremă de Justiție la judecarea recursului. E foarte important și îmi cer scuze că intervin. E foarte important de subliniat aici ceea ce s-a întâmplat practic la CEDO și ceea ce a stabilit CEDO. CEDO a analizat echitatea procedurii în ansamblu și aș vrea să punctez lucrul acesta, așa nume, faptul că instanța europeană s-a pronunțat doar cu privire la încălcările drepturilor procesuale ce s-au întâmplat la acel recurs, nu înseamnă că a ignorat sau că a șters cu buretele încălcările drepturilor procesuale care s-au întâmplat pe fază de urmărire penală și pe fază de tribunal, pe care, așa cum v-a spus și domnul Moldovean, au fost multiple, pornind de la lipsa de confidențialitate a relațiilor cu avocatului, interdicția de a lua legătura cu presa, faptul că n-a fost prezent în momentul în care s-a soluționat pe fond dosarul la tribunalul Bihor, că nu s-au administrat probe în mod mijlocit de către tribunalul Bihor, primă instanță venită să soluționeze acel dosar. Deci asta aș vrea să spun, că nu înseamnă că aceste încălcări s-au șters cu buretele. Dar CEDO judecă în echitate și anume... Iertați-mă, cel mai important din toate lucrurile pe care a spus, toate sunt importante, dar cumva ce mi-atrage mie atenția, cum adică nu s-au administrat probe? CEDO spune că nu s-au administrat probe. Adică puteți să traduceți
în limbajul nostru al muritorilor, nu s-au administrat în sensul că nu erau probe sau ce anume? Făcătură. Făcătură. Așa vorbim în termeni jurnalistici. Neadministrarea de probe înseamnă trimiterea în judecată în stare de arest a unui om fără probe materiale. Făcătură. Bun. E foarte important. Și după ce CEDO spune toate lucrurile astea, dispune ce? CEDO dispune exact în echitate și atunci vede hotărârea de achitare existentă la Curtea de Apel, apreciază că prin acea hotărâre de achitare s-a restabilit echitatea și privește ce s-a întâmplat la judecarea acelui recurs al parchetului. Și observă că inculpatul, deși fiind un om liber, un om care venise pur și simplu liber în sala de judecată să-și demonstreze nevinovăția față de niște acuzații nedrepte, nu i se dă dreptul nici măcar să-și spună punctul de vedere, să-și spună versiunea lui pur și simplu, să fie audiat, nu i se permite să aibă dreptul la avocat, lucru care mi se pare înfiorător, de-a dreptul că nu ai avocat la judecarea unui recurs, este dincolo de orice imaginație, și nu se administrează probe. Deci era atât de important să administrezi probe, pentru că singura instanță dinainte care administrase probe în mod nemijlocit fusese cea care pronunțase acea soluție de achitare. Ori în momentul în care tu, ca și instanță de recurs, vii să te pronunți asupra vinovăției sau nevinovăției unei persoane și nu transformi această cale de atac, recursul, doar într-o cale de drept, ci și într-o cale de fapt, ești obligat să analizezi cauza mult mai amplu. Trebuie să administrezi acele probe nemijlocit, să le percepi direct și să-ți poți fundamenta soluția pe o directă analiză a ceea ce există la dosar. Doamna avocat, care este consecința deciziei CEDO? Că înțeleg că sunteți din nou la mâna înaltei curs și că ați primit o hotărâre halucinantă din partea înaltei curs, semnată chiar de președintele înaltei curți, doamna Stanciu. Ceea ce ar fi trebuit să se întâmple ar fi fost o restabilire a situației anterioare. Și anume... Asta îi spune CEDO, restabilirea situației anterioare. Exact. Adică achitarea era situația anterioară? Achitarea era situația anterioară, era singura soluție rămasă în picioare după hotărârea CEDO. Practic, demersul pe plan intern a vizat promovarea unei revizuiri la completul de 5 judecători al înaltei de curți de casație și justiție, instanță care practic era obligată să analizeze hotărârea CEDO pe de o parte, să analizeze dosarul pe plan intern, dar doar din punct de vedere formal, și să restabilească pe undeva egalitatea, să fie un intermediar între voința instanței europene și procesul pe plan intern. Era o chestiune până la urmă o formalitate, dacă se poate spune așa, și anume trebuia să se desfințeze hotărârea de condamnare, cea din recurs, și să se trimită dosarul spre rejudecare la secția acum de 3 judecători. Poftiți? Ce aveți acum în locul acestei decizii care ar fi trebuit să ia act de hotărârea Curții Europene a Drepturilor Omului? Un abuz. Din punctul nostru de vedere, avem o hotărâre care parțial și formal respectă această hotărâre CEDO. Pe de o parte, pentru că domnului moldoveanu Mihai s-a instituit și o măsură preventivă luată de către completul de 5 judecători sub pretextul sau pe undeva... Interdicția de a părăsi țara. Interdicția de a părăsi țara, măsura obligării de a nu părăsi țara, motivându-se că din punctul completului, la dosarul cauzei există date și indicii care fundamentează opinia completului de 5 judecători că domnul moldoveanu Mihai este sau se face vinovat de săvârșirea faptelor prevăzute în rechizitoriu, lucru care mie mi se pare cel puțin juridic un mare paradox. Și anume, singurele aspecte care ar fi trebuit... Ne pierdeți un pic. Îmi cer scuze. Haideți să rezumăm la ceea ce din decizia de la acest complet de revizuire, care trebuie să reamintim acest lucru, este un complet condus chiar de președintele înaltei curs de casație și justiție. De ce? Pentru că așa a hotărât domnul Cătălin Predoiu în acel pachet de mică reformă a justiției, că toate aceste acțiuni în contestare vor fi judecate de două complete de 5 judecători, care se stabilesc la începutul anului de către președintele instanței, respectiv de către președintele în alte curs de casație. Unul dintre complete este condus de președinte, de doamna Stanciu, celălalt este condus de vicepreședintele curții. Deci,
povestea cu calculatorul, cu repartizarea aleatorie a dosarelor pentru care s-au cheltuit sume uriașe, au fost programe special finanțate pentru asta, a fost punctată România pentru acest lucru, s-a curmat atunci când domnul Predoi a stabilit că în România ai, n-ai noroc în viață, te judecă aceste două complete obligatoriu cum cadiele. Deci, conform deciziei acestei legi, așa zise reforme, abjecte a domnului Cătălin Predoiu, la dispare repartiția aleatorie, care este cea mai importantă instanță din România, în mod evident, acolo unde sunt judecați și demnitarii și toată lumea, ajungi cu recursul sau este forma maximă, supremă la care poți apela. Din aceste două, din completul de judecată face parte ori președintele în altei curți, conduce unul dintre completele, ori președintele, ori vicepreședintele. E, cum să zic eu... Care e de-ai noștri. Mult decât atât, vă amintiți de pildă că în cazul Adrian Năstase a existat acea situație aberantă în care doi membri ai un astfel de complet au cerut, s-au recuzat, au cerut să nu facă parte din completul respectiv pentru că se pronunțaseră și la termenul anterior, în același caz, Adrian Năstase și doamna Stanciu le-a interzis, înțelegeți? Să se recuze. Le-a interzis să se recuze, adică oamenii, în mod onest, pentru că obligația legală le cerea acest lucru, au făcut demersul respectiv și doamna Stanciu, cea care semnează inclusiv această decizie, ne citească domnul Moldoveanu ce scrie acolo, a refuzat. Haideți, adică e foarte interesant să vedem ce e acolo și îmi cer scuze, doamna avocat, că v-am E tehnic și va trebui tradus pe înțelesul tuturor. Să auzim tehnicul. Eu să traduc. Tehnic trebuie doar menționat un singur lucru și anume că prin această hotărâre de revizuire, completul de 5 judecători nu putea să dea o dispoziție într-un sens sau altul. Trebuia doar să dea indicații completului de 3 judecători care va rejudeca recursul, cum să procedeze în funcție de varianta aleasă. Și variantele erau două. Unu, să admită recursul. Doi, să respingă recursul. Dacă admiteau acel recurs, într-adevăr trebuiau să administreze probe. În acea hotărâre pronunțată în revizuire, din păcate nu există decât o singură variantă bătută în cuie. Singura indicație dată completului de 3 judecători cu care se va întâlni domnul Moldoveanu de aici încolo este cea de admitere a recursului. Și atunci întrebarea este în ce sperăm vis-a-vis de un proces echitabil când soluția deja se întrevede și anume cea de admitere unui recurs. Unde este echitatea procedurii în care egalitatea de arme spune că pornești la un drum, la un război cu exact aceleași drepturi ca și Ministerul Public. Ori dacă Ministerul Public, deja prin acea hotărâre de la revizuire, are confirmarea certă și clară că recursul va fi admis, unde este lupta dreaptă? Unde este independența și imparțialitatea judecătorului, magistratului de la completul de 3 judecători, care trebuie să respecte această decizie? Asta e întrebarea. Completul de 3 e obligat să respecte indicațiile doamnei Stanciu sau poate să le ignore? Eu, din punctul meu de vedere, mergând strict pe ceea ce înseamnă litera și spiritul legii, nu pot decât să cred și să vreau să-mi doresc să cred că vor respecta mai degrabă conștiința lor și că vor respecta ceea ce înseamnă adevărul și probele din dosar decât o indicație greșită dintr-o anumită hotărâre judecătorească. Deci este, aș spune, inutil să mă gândesc că nu se va întâmpla nimic bun în contextul în care deja de 17 ani Moldoveanul Mihai și-a dorit să ajungă în acest moment. Ar fi dramatic să n-aibă o șansă reală să-și demonstreze nevinovăția când de atâția ani el asta încearcă. Vă rog, domnul Moldoveanu. Eu o să explic mai puțin diplomat, pentru că mi se pare normal. La ora actuală, chiar dacă au trecut 17 ani și pe undeva aș fi avut pretenția că totuși se face altfel justiție în România, din păcate nu se face. Și o să vă explic de ce. La primul termen de judecată, doamna președinta completului și președinta în altei curs de casație și justiție face o chestie absolut incredibilă, din punctul meu un abuz incredibil. Se apucă să explice sălii că, de fapt, completul de judecată care m-a condamnat în 2000 nu a greșit cu absolut nimic, pentru că la vremea respectivă, în codul de procedură penală, nu era trecută obligativitatea audierii inculpatului în recurs. Cu toate că România semnase Convenția Europeană din 94.
Deci doamna președintă Livia Stanciu, din start, a demonstrat că, din punctul ei de vedere, eu n-am dreptul să-mi demonstrez nevinovăția. Apoi, la următorul termen, pe 6 noiembrie 2000, judecă, într-adevăr, cererea mea de revizuire și ia acea măsură preventivă. 6 noiembrie anul trecut, da. 2012. Da, e destul de cald. Judecă recursul, îmi aplică acea măsură preventivă în condițiile în care iar nu avea dreptul să facă chestia asta pentru că eu am achitat de Curtea de Apel. Și există decizii ale înaltei curți de casație și justiție care spun clar că dacă o instanță inferioară, de exemplu tribunalul sau Curtea de Apel, au dat o achitare, instanța superioară nu are voie să ia o măsură preventivă decât în momentul în care administrează probe. Ori în cazul meu nu s-a administrat absolut nicio probă, nici măcar n-am fost audiat să fiu întrebat ceva despre starea de fapt, de fondul cauzei. Dar s-a luat măsura asta preventivă pentru că eu sunt moldoveanul Mihai și probabil vorbesc prea mult și când nu trebuie și deranjez anumiți oameni. Ba mai mult, doamna președintă trece de vreo 4-5 ori în cursul deciziei faptul că există indicii clare și probe care să demonstreze că eu aș fi autorul acelui omor. Iar un abuz fantastic pentru că dânsa nu avea voie și completul ăsta de judecată nu avea voie să se exprime pe starea de fond. Și unde sunt acele indicii, despre ce probe vorbim în condițiile în care CEDO, chiar CEDO a constatat că instanțele românești care m-au condamnat au tot vorbit de indicii și de probe, ne lămuri niciodată care sunt acele probe sau acele indicii. Deci doar vorbesc. Da, există probe. Mai exact că... au utilizat sintagma există probe, scurt, lapidar, fără să menționeze care sunt acele probe. Lucru esențial, de altfel. Dar în alte cazuri au zis clar că nu există probe. Adică dacă tot vorbeam mai devreme de Adrian Năstase, acolo au zis clar că nu există probe. Nu există probe nici la primul complet, nici la al doilea complet. Domnule, s-a recunoscut clar. Aici se spune că nu există probe, însă ce devine și spune, ce spune despre probe? Că nu a fost administrat. Vă rog, domnul Sănășcă. Ar fi interesant când terminați facultatea de drept, că nu mai aveți mult, să vă faceți lucrarea de diplomă pe cazul ăsta. Păi, oricum, lucrarea mea de licență este dreptul la un proces echitabil și probabil că va fi menționat și cazul ăsta. Dar iarăși, eu repet cumva ce am spus la începutul emisiunii, acum mi se pare și mai clar. Când ați prezentat, ați vorbit de erori judiciare. Nu e nicio eroare aici. Aici e un șir de abuzuri care continuă. Acum presupun că, bine, niște comandamente o împing la luptă pe doamna Stanciu împotriva lui Adrian Năstase. Că acolo e vorba de politică. Aici probabil că tot procuroarea a fost și doamna Stanciu la viața ei. Probabil că e o de-asta de gașcă, așa, un spirit de gașcă, să se acopere unii pe alții. Adică nu pot să spun eu, Stanciu, că au greșit ăia dinaintea mea, lasă mai bine că e omul ăla, s-a obișnuit cu pușcăria, trecem peste CEDO și mergem, cum au zis ăia dinainte. Cam în ideea în care spunea și domnul Țundre atunci, ca să nu fie probleme după aia, să ne dea în judecată, să ne ceară despăgubiri pentru 17 ani de pușcărie nevinovat și așa mai departe. Deci mie mi se pare că e vorba de o serie de abuzuri aici, erori judiciare eu n-am văzut, am văzut doar abuzuri. Tocmai de aceea vorbeam la început despre diferența între ceea ce vedem aici și ceea ce vedem în cazul unor mari erori judiciare în Statele Unite sau în alte țări din Europa. Acolo sistemul nu este făcut astfel încât să permită abuzul până în ultima consecință a lui, așa cum s-a văzut aici, dimpotrivă. Sistemul până la urmă filtrează, ridică eroarea deasupra masei de hotărâri, de pronunțări, de decizii corecte. Ea se vede, se decantează. La noi, din păcate, repet, acest amestec între eroarea care poate să fie rezultatul incompetenței unor magistrați și, din păcate, avem astfel de situații, se întâlnește dramatic cu abuzul. Abuzul este cel care face de pildă ca oameni care, asupra cărora plutește o suspiciune, să stea luni sau ani de zile în închisoare pe arest preventiv. Este o demență tipic românească. Nicăieri în lume nu se întâmplă să stai mai mult de un an de zile în arest preventiv. Luăm un caz care sigur e damnabil într-un fel. E cazul senatorului Voicu, da? Pe care nu l-a ajutat nici fața, nici biografia, nici alte lucruri să fie
simpatic. Dar faptul că a stat în arest preventiv un an și 4 luni, dacă nu greșesc, da? Nu se poate concepe într-un sistem judiciar normal. Tânărul acela, iarăși, stă 13 luni în arest preventiv. N-ajunge să fie judecat. N-ajunge să îi se pronunțe o condamnare pe fond, pe chestiunea pentru care este suspectat. Este ținut acolo doar pe o suspiciune. Astfel de lucruri, repet, sunt făcute, sunt dovada că sistemul este făcut să permită abuzul. În nicio țară din lume nu se poate gândi cineva că într-o fază a procesului, oricare ar fi aia, tu n-ai dreptul la apărare. Tu n-ai dreptul să fii audiat. Cum? Adică cum? Dacă este o altă etapă a procesului, ea este gândită să-ți dea toate drepturile, să aibă toate părțile aceleași obligații și aceleași drepturi. La noi, iată că undeva, într-o lege, și de-aia o invocă doamna Stanciu acum, a fost permis, da, prin lege, ca inculpatul să nu aibă dreptul să se apere. Da? Deci vă dați seama ce sistem dement trăim? Incredibil. Dacă cineva a legiferat, niște sute de parlamentari au văzut acel articol din legea respectivă, niște înalți și eminenți juriști de la Ministerul Justiției, probabil, care au propus articolul respectiv, l-au propus cu bună știință, da? Deci ăsta este sistemul dement în care tu legiferezi că ăla n-are dreptul la apărare. Îmi scria cineva în timpul emisiunii, de fapt, de când se vorbește mai clar despre înalta curte, despre doamna judecător Stanciu, președinta înaltei curți, zice, domnule, nu mai criticați pe doamna Stanciu, judecătoarea Stanciu, președinta înaltei curți, pentru că acolo ajunge și dosarul proprietarului Antenei 3, domnul Voiculescu. Dosar care s-a făcut tocmai pentru că este proprietar al Antenei 3. Păi așa se pune problema. Așa, oricum, dosarul respectiv este făcut în sensul acesta. Ce așteptări avem dacă în cazul domnului Moldoveanu se iau astfel de decizii, se fac astfel de abuzuri, dar împotriva adversarilor lui Traian Băsescu? Dar vedeți care sunt temele zilei legate de justiție? Da. Nu genul ăsta de nebunii întâmplate în justiție, nu toate victimele pe care le aveți dumneavoastră pe panoul ăla de acolo, ci problema este dacă rămâne hăineală, neapărat să rămână hăineală la șeful la CSM, că se prăbușește statul de drept. Neapărat, Danileț, să nu mai aibă voie nimeni la televizor să pronunțe numele Vasilică, pentru că e atacată justiția. În niciun caz vreun politician să nu pronunțe vreun nume de judecător sau să nu spună 3 cuvinte despre vreo hotărâre a unui judecător. Astea sunt temele celor care conduc justiția românească. În asta stă justiția românească, știți? În Danileț, în hăineală și în, nu știu, ce a zis... Și desigur, obsesia, dacă ai prezentat abuzul care l-a trimis pe un om, cum este domnul Moldoveanu, în spatele gratiilor, mulți, foarte mulți ani de zile, e clar că ai făcut-o pentru că Voiculescu vrea să scape de proces. Deci, sigur, e o logică absolut firească, care funcționează într-o țară în care justiția merge la rândul ei strună. Ceea ce definește foarte bine Mircea Badea ca fiind noaptea minții. Mircea Badea, bună seara! Da, bună seara! Este una dintre cele mai bune emisiuni pe care le-am văzut în această viață. Eu sunt sensibil cu nervii și cu capul și recunosc că mi-a fost foarte greu să mă uit la această emisiune pentru că sunt empatic și resimt foarte acut lucrurile pe care le văd. E greu de vorbit despre justiție în România, foarte greu. Pot vorbi cu multe emfază așa și relaxare cei care n-au avut de-a face cu ea. Cei care n-au văzut cu ochii lor abuzuri, ticăloșii, nedreptăți teribile întâmplându-se în justiția din România. Cei care s-au intersectat, care au o experiență medie, să-i spunem, nu minimă sau deloc, cu justiția din România, nu mai pot aborda subiectul la nivel de abstracțiuni, clișee și fraze citite de prompteriste într-un mod, după părerea mea, perfect condamnabil din punctul de vedere al bunului simț. Și eu cred, cum spunea și domnul Ciuvică, dacă nu eroarea judiciară este expresia caracterizează de multe ori ceea ce se întâmplă, pentru că eroarea presupune bună credință.
Băi, eu așa am crezut, așa mi s-a arătat, așa era în contextul, da. Aici nu e vorba despre bună credință. Eroarea, mă rog, înseamnă greșeală. Greșeala presupune bună credință. Aici e vorba despre rea intenție, cu siguranță. Și în cazul domnului din platou și în cazul domnului Țundrea a fost cu siguranță rea intenție. Și este exact cum spuneam acum două seri cu privire la polițiști. Eu n-am văzut în România polițiști să pățească ceva. N-am văzut, indiferent de ce a comis. Pentru că sistemul este de așa natură încât când cineva cade, hop, plasa repede îl prinde și îl aruncă înapoi. Așa e și la procurori, așa e și la judecători. Cred că într-adevăr îngrijorat, cu adevărat îngrijorat, trebuie să fii în justiția din România când durează prea mult ceva. Pentru că, uite, cum e un arest preventiv, de exemplu, care durează fără număr. Păi, după aia e greu pentru sistem să recunoască nu că a greșit. El nu greșește niciodată. Judecătorii sunt perfecți, procurorii sunt perfecți, polițiștii sunt perfecți. Orice fel de semn de întrebare cu privire la perfecțiunea domniilor lor este un atac la justiție. Domniile lor personifică justiția, sunt mai presus de greșeală, sunt infailibili, sunt Dumnezeu. Sunt Dumnezeu pe pământ. Și atunci e foarte greu, spre imposibil, spre impardonabil să accepți că ai greșit într-un anumit caz și eventual să suporți și niște consecințe. Atunci pe sistemul noi nu greșim niciodată, vinovat, nevinovatul, stai la pârnaie. Și cu asta basta. Ceea ce este ticăloșie și este orice altceva, mai puțin eroare judiciară, că se pot întâmpla erori. Dom'le, s-a greșit din N motive. Aici deja este vorba despre ticăloșie. După aș vrea să mai spun ceva. CEDO nu judecă pe fond procesele. Înseamnă Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Acolo se constată dacă s-au încălcat sau nu drepturile elementare ale omului. În cazul invitatului din platou, hotărârea Curții Europene pentru Drepturile Omului este că s-au încălcat drepturile omului. Atunci, orice fel de discuție ar fi fost pe fond, ea pică din acest motiv simplu că este viciată hotărârea respectivă de nerespectarea drepturilor omului. Nu poți ajunge la o hotărâre justă, corectă, în justiție, dacă încalci drepturile omului. Și încă ceva, Mircea, la asta adaugă faptul că CEDO, Curtea Europeană a Drepturilor Omului, spune în clar că în cazul domnului moldoveanu Mihai, trebuie să se ajungă la situația de dinainte, situația de achitare, pentru că a doua instanță l-a achitat. Trebuie să fie pus în situația de dinainte acestei stări, adică de achitare. Da. Cineva vine și interpretează hotărârea CEDO și spune, nu, stați puțin, că s-ar putea să fie nasoară de aici, pentru că de aici decur niște lucruri. S-ar putea să dea niște despăgubiri, s-ar putea ca niște oameni să plătească și sistemul se protejează. Toți se protejează între ei. Bun, există, din păcate, sunt absolut convins în opinia publică, următoarea gândire, care este profund viciată și stupidă. Zice, până la urmă, nu mi se poate întâmpla mie. Ce? Da, sigur. Nu mi se poate întâmpla mie. Ok, presupunem că nu ni se poate întâmpla, uite, ce i s-a întâmplat domnului Țundrea, de exemplu. Nu ni se poate întâmpla nouă. Ok. Dar orice fel de astfel de eroare judiciară, de fapt, demonstrație de incompetență și de ticăloșie, de monstruozitate umană, da? Lasă în libertate pe adevărații făptuitori. De fiecare dată când un fals criminal, când un fals violator, când un fals tâlhar este vârât la pârnaie, înseamnă că adevăratul făptuitor rămâne în libertate să făptuiască în continuare. Ceea ce cred că poate deveni o problemă, nu? Pentru oricare dintre noi, că putem deveni victimele respectivului făptuitor care rămâne în libertate. Și în cazul lui Țundrea s-a și întâmplat, că spunea în interviu cu domnul Gâdea, criminalul a mai comis. Până când la un moment dat s-a întâmplat că pe altă speță. Și aș mai vrea să mai spun ceva care mi se pare fundamental, absolut fundamental. Nu există, într-o instanță, nu există, dacă vorbim despre drept,
Nu există demonstrarea nevinovăției. Nu există acest concept. Acest concept este o cretinitate creată de mințile astea, nivelate, fără circumvoluțiuni din media, care au senzația că te duci la poliție, la procuror sau în instanță să-ți demonstrezi nevinovăția. Acesta este o cretinitate. Din păcate, foarte puțin dintre jurnaliștii Lupește Prăjit au o circumvoluțiune. Majoritatea una singură și aia de la șapcă, dacă are în timp să duce și aia. Nu există un astfel de concept cu demonstrarea nevinovăției. Într-o instanță, parchetul, nu altcineva, parchetul, trebuie să-ți probeze vinovăția mai presus de orice dubiu. Ceea ce în Statele Unite ale Americii se numește reasonable doubt. E, dacă există cea mai mică îndoială rezonabilă cu privire la vinovăția unui om, el e nevinovat. Rămâne nevinovat, că prezumția oricum este. Instanța, în normele elementare de drept, te prezumă nevinovat. Devii vinovat doar dacă procuratura e capabilă să-ți demonstreze vinovăția mai presus de orice dubiu. E, sigur că nu numai jurnaliștii, mulți dintre ei bat câmpii îngrozitor, ceea ce e grav. Dar mai grav e că unii dintre judecători au senzația că tu în instanță trebuie să-ți dovedești nevinovăția. Asta mi se pare cu adevărat odios. Stai că poate era să uit. A zis despre domnul Voiculescu Dan, nu? Mă rog, a zis cineva, domne, nu mai ziceți așa, a zis cineva și tu ai citit ce a zis acel din... Bun, da. Ok. Și că nu știu ce, că procesul. Eu am citit, eu n-am văzut rechizitoriul ăsta al domnului Voiculescu Dan, dar aș fi curios să-l văd. Deci dacă s-ar putea, nu știu, o fi legal, bănuiesc că e legal, nu? Să se publice dosarul. Eu vreau să văd dosarul. Pentru că în rechizitoriu, din ce spune domnul Voiculescu Dan, că am citit și eu în ziare, zice că în rechizitoriu scrie ceea ce mi se pare tare, că a influențat telepatic. Pă nu știu exact pe cine, ce a influențat telepatic, ceea ce mi se pare tare. Este consfințirea prin muncă de procurore a mentalismului. Mi se pare minunat. Eu vreau să văd așa ceva. Sigur, păstrez o rezervă că n-am văzut cu ochii mei, dar vreau să văd. Deci nu știu, e legal să publice dosarul? Categoric, da. Odată ce ajunge în instanță, dosarul este public. Categoric, da. Dar nu vezi că adversarii nu-l publică pentru că nu e aceeași problemă, nu au dovezi? Mă gândesc că nu e atât de complicat de publicat. Nu știu, mă gândesc eu. Mulțumesc, Mircea. Că mi se pare tare. Nu ți s-ar părea tare? Ba da, cum să nu? În sfârșit am mai depășit o barieră umană. Influențarea prin telepatie. E superbă treaba. Se poate duce la România au talent. Nu? Sau cum se numește aia? Personal, mie m-a rugat ca să n-abordez această chestiune în emisiuni și a făcut-o, mă rog, și pentru Antena 3, ca să nu se considere cumva că face presiune asupra justiției prin trusul de presă, chiar dacă în felul acesta ar putea să fie dezavantajat de această situație. Dar asta televizionistic, n-ar mai fi telepatic, ar fi presiune televizionistică. Deci exact. Domnul Voiculescu, un proces să demonstreze că n-a fost telepatic. Corect, bravo, dar mă gândesc dacă e așa de tare Voiculescu, nu poate să-l influențeze telepatic pe Băsescu să plece de la Cotroceni? Nu. Sunați-l pe domnul Băsescu. L-a apărat mult timp domnul Manolea. E protejat domnul. De câte ori a plecat, s-a întors. Cine-l mai protejează? De-aia Manolea a fost... Da. Domnul Mihai Moldoveanu, Mircea, rămâi cu noi... Că e bine așa să te simt în spatele meu. Ții spatele. Telepatic. Judecătorul n-a vrut să vă dea nici dreptul să vă apărați, nici să fiți audiați și nici ultimul cuvânt în instanță. Ultimul cuvânt în această emisiune, că sper să ne mai vedem, să nu fie ultimul cuvânt. Lăsați-l pe Mircea în spate, am zis, să se vadă. Acel judecător, președintele completului, se numește Griga Ioan. În 97 era procuror pe la Teleorman. În 2000 m-a condamnat pe mine la 25 de ani de închisoare fără să-i pese de absolut nimic. Și înțeleg că e profesor la drept, acum la Țăuși. Da, am avut și eu 2 ani de zile profesor de drept penal la Facultatea de Drept. Dar ce e jenant din punctul meu de vedere? La Înalta Curte de Casație și Justiție se dă ora exactă în justiția din România.
Și dacă vă uitați un pic atent să vedeți cine de fapt dă la ora actuală, ora exactă. Doamna Livia Stanciu, fostă procuror. Ok, n-am nimic cu faptul că a fost procuror. Dar dacă un președinte de complet, de o asemenea instanță se comportă în felul ăsta, ce pretenții mai putem avea de la justiția din România și ce pretenții putem avea la nivel de judecătorie, tribunal sau curte de apel? Dar culmea e că de multe ori mai multă justiție se face acolo decât la înalta curte de casație și justiție. Domnul Doveanu, după ce ați ieșit din penitenciar, v-ați văzut fica? Nu, încă n-am văzut-o, este în Germania, n-am văzut-o de exact 17 ani și 4 zile, avea doar 2 ani și 2 luni când m-au arestat. Sper cumva să pot să scap de toată chestia asta și să mă duc să o caut. Probabil că nici nu mai știe cine e tatăl ei. A fost crescută de la vârsta de 2 ani și ceva, 3 ani de altcineva. Ce știe despre dumneavoastră? Nu știu dacă știe ceva despre mine. Oricum e durerea... Ce ați spune dumneavoastră astăzi despre tatăl ei? În momentul ăsta nu am ce să-i spun. Aș avea multe să-i spun după ce termin cu procesele și după ce, într-adevăr, mi-aș recâștiga libertatea. Pentru că eu, în momentul de față, nu sunt liber. Eu nu sunt liber în momentul ăsta. Nu mă pot bucura de libertatea asta de care se bucură toată lumea. Și ce vreau, și spus și Țundra la un moment dat și au mai spus și alți domni, și eu o spun de ani de zile. Odată cu condamnarea asta mea la 25 de ani de închisoare, a fost condamnată și familia mea la 25 de ani de suferință. Nici nu vă puteți închipui ce simt părinții aia. Mie mi s-a luat dreptul să fiu fiul cuiva, mi s-a luat dreptul să fiu fratele cuiva, mi s-a luat dreptul să fiu soțul cuiva și mi s-a luat dreptul să fiu tatăl cuiva. Și oamenii ăștia își bat joc. Își bat joc nu numai de actul de justiție, își bat joc de vieți. Și exact cum a spus și Mircea Badea, orice om, în orice moment, în condițiile în care se face justiție la noi în România, orice cetățean, orice om care trăiește în România poate să ajungă într-o situație asemănătoare ca a mea. Uitați-vă în camera aia unde e Beco aprins la camera 3 și spuneți-le ce considerați acelor care v-au anchetat, care v-au bătut, care v-au condamnat pe nedrept, judecătorului și judecătorilor care v-au achitat, judecătorilor care v-au recondamnat. Ce doriți să spuneți? Uitați-vă în cameră și spuneți. Celor care și-au bătut joc de viața mea, pur și simplu n-am ce să le spun. Am fost întrebat de multe ori dacă îi urăsc, dacă aș vrea să mă răzbun pe ei. Nici nu îi urăsc și nici nu vreau să mă răzbun pe ei. Pentru că oamenii aia nu merită din partea mea nici cea mai mică atenție. A da atenție unor asemenea oameni ar însemna să mă înjosesc, să mă cobor mult prea mult. Judecătorilor care m-au achitat, și nu numai judecătorilor care m-au achitat, tuturor judecătorilor din România care au coloană vertebrală și fac justiție adevărată în România, îi rog să procedeze în continuare la fel și pe mai departe. Și vreau să dau niște nume de judecători. În afară de Groza Gheorghe și Roman Florica, de-a lungul timpului am mai întâlnit judecători cu coloană vertebrală. Munteanu Traian la Curtea de Apel Orada, Simona Haiduc la Tribunalul Satu Mare, Mădălina Cristina Buta la Înalta Curte de Casație și Justiție, unde și-a permis să aibă o opinie separată când s-a rejudecat dosarul pentru recursul pentru colega mea de dosar. Și aș vrea ca judecătorii să înțeleagă că ei acolo în sala aia lor de judecată sunt într-un fel Dumnezei. Ei împart dreptatea. Dacă nu împart cum trebuie, asta înseamnă că distrug vieți, distrug. Nu am pretenții, nu pot să am prea multe pretenții de la polițiști, sunt și acolo oameni adevărați, sunt și acolo profesioniști adevărați, nu pot să am pretenții foarte multe de la procurori, dar și acolo sunt profesioniști adevărați și oameni adevărați, dar am pretenții de la judecători. Judecătorii trebuie să respecte legea și să respecte procedura cu orice preț, pentru că tocmai nerespectarea acestei proceduri poate duce la asemenea abuzuri judiciare, la asemenea erori judiciare și e urât. Nu-și poate imagina nimeni prin ce trece un om în momentul în care este închis nevinovat. Un om vinovat care stă la pușcărie trăiește într-un an de zile cam ce trăiește un om normal în 5 ani de zile. Un om nevinovat la pușcărie și când vezi că ai și o condamnare de 25 de ani, trăiești într-un an de zile cât trăiește un om normal în 10, poate și mai mult.
și eu am deja 15 ani și jumătate aproape executat zi la zi. A fost un coșmar, a fost un iad. De multe ori mă uit în urmă și nici nu-mi vine să cred că mai sunt în viață, după atâția ani petrecuți pe acolo. Abuzuri s-au făcut împotriva mea de tot felul, amenințări de tot felul, mi s-a pus în vedere de nenumărate ori că ar fi mai bine să renunț la lupta asta a mea. N-am renunțat, nu o să renunț, să nu-și facă speranțe nimeni că am să renunț vreodată. Doamnelor și domnilor, aș vrea să mai, să mai spun câteva cuvinte. Te rog. Poate că, mă rog, oamenii ăia care au decis în legătură cu viața domnului Moldoveanu nu merită atenția dumnealui. Dumnealui este un om mort. Dânsul a murit până acum de foarte multe ori. Noi îl vedem la televizor, vorbește, dar un om care stă 15 ani la pușcărie este un om care putem considera că a fost condamnat la moarte și aceasta s-a și executat, sentința. Dar cred că oamenii care au distrus vieți merită atenție. Nu din partea, poate nu din partea victimelor lor, pentru că, într-adevăr, victimele lor s-ar înjosi. Dar oamenii care au făcut astfel de lucruri merită atenție. Categoric. Și cred că trebuie să li se acorde chiar foarte mult toată atenție. Atenția. Toată. Da. Din partea societății, din partea statului de drept, din partea noastră a tuturor. Pentru că nu poți să distrugi, fie și din greșeală, dar mai vorbim cu ticăloșie, vieți de oameni și să nu beneficiezi de niciun fel de atenție din partea nimănui. Am scăpat. N-ai scăpat. O mică completare. Noi toți trebuie să înțelegem că trebuie să încercăm să schimbăm ceva. Și dacă nu pentru noi, dacă nu o să mai vedem noi, eu cel puțin nu o să mai ajung să văd aceste schimbări, măcar pentru copiii noștri. O rog pe Trestiana din regia de emisie să pregătească din interviul cu domnul Țundrea câteva imagini. Vreau să-l dau din nou la final. Domnilor și domnilor, așa ceva nu se poate. Și știu că e greu să admitem că așa ceva s-a întâmplat, că oamenii ăștia au avut de suferit, că o doamnă, mama, așa cum v-am arătat la începutul emisiunii și am să vă arăt în seriile viitoare mai multe detalii, a fost condamnată la 16 ani pentru omor, când cel care a omorât-o a spus de la început, nu mama a omorât-o, ci eu. Și după 10 ani de zile se administrează probele și se descoperă că, într-adevăr, fiul era cel vinovat. Altcineva dintre cei care erau prezentați mai devreme la începutul emisiunii este condamnat pentru crimă sau este ținut, de fapt, 17 luni pentru că s-ar fi găsit un fir de păr în mâna victimei, dar care s-a dovedit după 17 luni că nu era a persoanei respective. Dar anchetatorii au crezut că este a persoanei respective. 17 luni îți trebuie să administrezi o probă să-ți dai seama că, de fapt, nu e a persoanei respective. Doamna Hăineală, care a semnat cu mânuța domniei sale ca Nicolae Țigaret să fie ținut în arest preventiv și să fie acuzat de crimă, de omor, cum poate să semneze actele ca președinte al Consiliului Superior al Magistraturii când ar trebui să aibă pe conștiință un astfel de caz? Am vorbit cu oamenii care au trecut prin astfel de drame. Unii dintre ei vor să vorbească public și vor să-și spună drama, cu toate că spun, știți, mai am nevoie de puțin timp ca să vorbesc despre așa ceva, despre ce am trecut, prin ce am trecut în această perioadă, ce am trăit. Am nevoie de un pic de timp să mă compun sufletește. Dar oamenii ăștia care au făcut așa ceva, ei de ce nu plătesc în niciun fel? Vreau să vă promit ceva. Dacă ne veți trimite nedreptățile ce au fost făcute, o să le facem public. Și chiar dacă nu cred că în momentul în care cineva a făcut o eroare, trebuie să-i se taie capul pentru asta. Dar în momentul în care cineva a făcut abuzuri, trebuie să plătească în mod categoric pentru asta. Este un sistem
care în aceste zile se zdruncină. Sunt oameni corecți în acest sistem și am văzut și ați văzut și dumneavoastră, judecători care sunt corecți, care n-au nimic pe conștiință, care vor să-și facă meseria și care cred în lege și cred în dreptate. Oamenii ăștia trebuie susținuți. Și există și oameni de felul acesta între procurori, toți trebuie susținuți. Dar cine a făcut abuzuri trebuie să răspundă, trebuie să plătească. Iar eu și cei care credem în așa ceva, o să-i căutăm pe oamenii ăștia, măcar să vi prezentăm, să-i întrebăm, cum dormiți noaptea în condițiile în care ați băgat la pușcărie oameni nevinovați? Vă puteți pune capul pe pernă, vă puteți mângâia copiii gândindu-vă că alți copii nu au părinți pentru faptul că i-ați despărțit prin lucruri, prin decizii absolut aberante. Dacă în această țară cineva mai este acuzat fără să fie probe și condamnat fără să fie probe, oamenii trebuie să știe de pe acum că va veni o zi în care lucrurile astea se vor întoarce ca un bumerang împotriva lor. Vom continua serile următoare. Indiferent în ce domeniu vi s-au făcut nedreptate, în justiție, fost nedreptățiți de poliție, dacă vi s-au întâmplat lucruri de felul acesta și drame din cauza malpraxisului în spitale, scrieți-ne. Vom încerca să facem tot ceea ce se poate pentru dumneavoastră. Dacă puteți, doamnelor și domnilor, priviți-l încă o dată pe Marcel Țundrea. Și dumneavoastră, domnule procuror, care l-ați băgat la pușcărie pe Țundrea, vreau să vă întreb în seara asta dacă vă puteți culca liniștit. Și dumneavoastră, domnule judecători, care l-ați băgat la pușcărie pe Țundrea, necerând probe, necerând să se facă acel test ADN. Și dumneavoastră, domnule procuror, îmi cer scuze că nu vă știu numele, dar am să-l caut și am să-l spun public. Cel care ați redeschis această anchetă și Țundrea măcar a putut să moară în libertate, asta a fost tot ce ați putut să faceți pentru el, dar ați făcut lucrul acesta. Și dumneavoastră meritați apreciere. Priviți-l pe Țundrea, priviți toate aceste cazuri din nou. Și dacă puteți, să aveți o noapte bună.